Știu că mi-ați simțit lipsa, dar nu o să mai lipsesc. Văd că aveți excepții peste excepții, la fel cum o excepție a fost eliminarea declarațiilor de avere, care vă deranjau incredibil de mult, în special pe concubina președintelui ales, care niciodată până acum nu și-a făcut o declarație de avere. Aștept toți parlamentarii să-și depună în continuare și să-și publice declarațiile de avere pentru ei, pentru soții, pentru concubine, știu că vă deranjează și în felul ăsta o să revenim la democrație. Vă îngropați din ce în ce mai mult într-un proces nedemocratic, netransparent, care izolează România. Și prin votul dumneavoastră și prin acțiunile dumneavoastră, România poate ieși din izolare și din acest parcurs nedemocratic început cu data de 6 decembrie. Poate vă treziți, poate vă vine mintea la cap. Doamne ajută!